scena de la Dresda, de care spunea Radu, eu să vă spun scena mea din Leipzig. Când doamna Ralian ia parte cu un număr de oameni care mai sunt anticoși la o sindrofie culturală, sesiune de comunicări științifice, la Leipzig, în casa marelui regizor Max Reinhardt. Ne-am după aia deștept, ce face el? Pleacă liniștit și lasă pe toți comunicanții de chestii științifice, însoțiți de două butoaie enorme, unul cu bere și unul cu vin. Și uite așa s-a desfășurat lucrările de 3 zile. Apropo de scenele haioase de care spunea doamna Lidia Bodea, țin să vă spun că scene de acest gen aveți în următoarele orașe vizitate și traduse de doamna Ralian în această carte. Atenție! Dresda, Tel Aviv, Viena, Londra, Leningrad, Petersburg, Atena, New York, Siena, Florența, Madrid, Zurich, Lugano, Las Vegas, Chicago, Paris, Phoenix, Roma, Monte Carlo, Amsterdam, Istanbul, Delphi, München, Salzburg, Iowa, Brighton, Buffalo, Baltimore. E bine, pe aici mergem. Cu cine? Doamna Ralian, care îndrăznesc să spun, a depășit momentul în care, cum spun mass media de la noi, este faimoasa traducătoare a peste 150 de cărți de prim plan. Și toată lumea când spune de dâns, începe să facă listă de Lawrence, Henry Miller, Dirk Darrell, Virginia Woolf, Saul Bellow, Tennessee Williams, Salinger, Thomas Hardy, etc., etc., pe toți ne-a dus în românești. E bine, referitor la cele trei filigrane de care spunea Lidia Adineauri, am descoperit și eu triada mea. Trei paradoxuri. Paradoxul number one. Doamna Ralian, care trebuie să vă spun că este pentru mine un exemplu de vitalitate, de spirit tonic, optimist, un om care se simte bine în pielea ei, care știe să meargă bine în lume, are un dianetru, se declară, citez, sunt o vitalistă, într-o țară de oameni care suferă de masochism, cum știm bine, și mai spune tot așa, am adunat cantități enorme de catarsis. Cei tineri trebuie să știe, catarsisul era la vechii greci, eliberarea supremă și sublimă a făpturii. E bine, cu această vitalitate, doamna Ralian cred că are un paradox. În această carte o vedeți o copilă ultra-alintată, într-o familie bogată, densă, cu acea ezanță extraordinară, cu niște părinți hiperprotectori, care prin această ocrotire exagerată o fac o timidă, o pudică, un om foarte la locul lui. E bine, paradoxul number one. Acest om pudic, care nu îndrăznește să spună nici măcar du-te dracu, și care ascultă tot timpul filme cu șic și fac, este incapabilă să le pronunțe, acest om a tradus trilogia uluitoare, înfiorătoare, devastatoare a lui Henry Miller, Sexus, Nexus, Plexus, unde sunt toate genitaliile etalate, introduse într-o mare de orificii până în vârful cosmosului. Și a tradus-o extraordinar, încă chiar dacă ești îngrozit de eroscopii și de erofilie, ești obligat să spui că până și misoginia infernală a lui Henry Miller este desăvârșită artistic. Deci paradoxul prim este că un om pudic și de o bună purtare desăvârșită ajunge să traducă orori extraordinar. Tennessee Williams, cu o homosexualitate exacerbată precum jid, este tradus de dânsa. Doamna Ralian știe să stea foarte bine la o masă într-un pub cu Ted Hughes, soțul Silviei Plath, care este o depresie și o deprimare din cap în tălp. Același om timid, modest, pudic, iubește foarte mult viața. V-am mai spus că vă mulțumesc pentru atributul delicios pus pe lângă vinul de Chianti. Știe să stea la un whisky cu Nina Casian cu jumătate de noapte, știe să bea cu Iris Marduk într-un pub Gin Beefeater și nici măcar n-a spus dacă era GNT, era gin pur și simplu, îi place teatrul absurd și are în tot ceea ce face o bucurie, o last of life extraordinară. Deci trec peste faptul că are 90 de ani, dar asta este prima lecție.
Paradoxul numărul 2. Un om retractiv, un om căruia îi place să stea în cochilea sa de melc, a călătorit înfiorător. Și ne spune cinstit, cu o franchise superbă, da, domnule, am avut pile la pașapoarte. În anii 70-80, știm foarte bine. Știe foarte bine să pună pe foaie lucruri incomode. Nu cred că multe lume literare de la noi ar fi spus natural această aberație. Statul român, Ceaușescu, o lasă la Londra, în 1973, la un simplu ocazion, misiunea secretă specială, culmea, de a pleca pentru traducerea în engleză a trei romane, Didinu Săraru, Aurel Mihale și Corneliu Leu. Sunt scene extraordinare. Deci în această carte, ăsta este paradoxul numărul 2. Și închei să vă spun cel de-al treilea paradox. În această carte, ca și în cartea de dialoguri cu Radu Paraschivescu, când răznesc să spun că traducătorul trece în planul 2, scriitorul care devine din traducător vine înspre rampă, dar în prim plan apare personajul. De acum înainte, doamna Ravian, cred că se poate bucura de statut de personaj al literaturii române, autor fiindu-i destinul viață. Vă mulțumim, doamna. Vă mulțumim, doamna. Microfonul